În regiunile răsăritene Donetsk și Luhansk, Ucraina luptă din greu să păstreze controlul asupra teritoriilor în care trupele rusești încă nu au ajuns. Sub focul continuu de artilerie, atacuri cu mortar, rachete și drone, se află Pokrovsk și Mârnohrad, spre care mergem astăzi. Donetsk, înainte de război, era cea mai mare regiune din Ucraina, având o populație de peste 4,5 milioane de oameni. În Donetsk și Luhansk, separatiștii susținuți de Moscova au deținut controlul parțial încă din 2014, când s-a produs ruperea de guvernul central. Pe 21 februarie 2022, înainte de începerea războiului la scară largă, Kremlinul a recunoscut oficial Republicile Populare Separatiste Donetsk și Luhansk. În drumul spre Donetsk trec pe lângă Pavlograd, unde pe marginea drumului, într-un semi-aranjament al unui muzeu improvizat, se află rămășițele câtorva rachete împreună cu două blindate rusești, marcate cu litera Z, abia vizibilă sub rugină. Datorită faptului că ambele armate folosesc vehicule similare sau uneori același tip de vehicule pe câmpul de luptă, rușii au folosit acest simbol pentru a se diferenția de ucraineni pe front, deși motivația rămâne în continuare discutată, unii sugerând că vine de la Zapad, care înseamnă vest în rusă. Tot cu litera Z e marcată și o Lada sovietică, model Jiguli ciuruită de gloanțe. Acest tank rusesc distrus este doar unul dintre vehiculele invadatorilor expuse aici, pe marginea drumului. În câmpurile sălbatice ale Donetskului se afla un motor industrial principal al economiei Ucrainei independente. În 2014, rebelii îmbrăcați în uniforme fără însemne militare au preluat controlul asupra majorității Donbasului, în lupte care, până în 2022, au omorât peste 14.000 de oameni. Până atunci, de pe teritoriile încă controlate de Ucraina, se putea vedea în depărtare siluetele blocurilor înalte din Donetsk, făcându-i pe oameni să se întrebe dacă acest oraș va reveni vreodată Ucrainei. Astăzi însă, orașul Donetsk nu mai poate fi văzut nici măcar în depărtare de pe teritoriile ucrainene, linia frontului mutându-se 10 de kilometri spre vest. O călătorie înspre sau dinspre orașul Donetsk sau oricare alt teritoriu aflat sub ocupație este practic imposibilă, întrucât trecerea liniei zero a frontului ar fi fatală. În est, la ieșire din orășelul Pokrovsk, se află un alt loc numit Mârnohrad, unde lucrurile par să stea și mai rău. Însă, datorită sau din cauza dârzeniei de care ucrainenii dau dovadă, mulți oameni au refuzat să plece. Fiecare moment petrecut aici în Mârnohrad este ca un joc de ruletă rusească la care pot pierde toți cei care sunt aici, pentru că nimeni nu știe care dintre aceste clădiri va fi următoarea țintă a atacurilor rusești. Нам выезжать пока мест некуда, пока мы сидим, ждем. Дніпро? Нет? Не, ну мы планируем, потихоньку люди выезжают. Я думаю, никто не хочет русские оккупации там, да? Не хочет. Не хочет. А кто захочет? Как жизнь в этом городе, в Мирноград? Как, обстреливают? Вы не боитесь оставаться здесь? Oamenii sunt grăbiți, reticenți să dea interviuri și atunci când o fac sunt reținuți în declarații. Asta pentru că, în nefericitul caz în care orașul lor ar intra sub control rusesc, ei ar putea fi pedepsiți pentru declarațiile făcute împotriva regimului. În spatele meu se poate vedea o clădire, un bloc de apartamente care a fost distrus. La parter a fost un magazin și el este distrus și peste tot unde mă uit sunt ferestre sparte, sunt clădiri distruse. Este incredibil. Chiar și clădirile care au rămas au plăci de rumeguș în geam pentru a evita spargerea ferestrelor în cazul exploziilor, care înțeleg că sunt extrem de frecvente și sunt o normalitate aici, în regiunea Donetsk din Ucraina. Indiferent de rezultatul negocierilor viitoare, Donbass, împreună cu restul Ucrainei, e locul în care s-a scris o istorie recentă și sângeroasă a ireversibilității pierderilor de vieți omenești. Rezistență sau încăpățânare, curaj sau inconștiență, perspectivele vor fi diferite, însă toate vor face trimitere la ceea ce se întâmplă acum, evenimentele la care noi suntem martori. Această parte a Donbassului este una dintre cele 4 regiuni anexate de Rusia. În orașele care rămân sub control ucrainean, pericolul bombardamentelor este iminent, de aceea majoritatea oamenilor au fugit din Donetsk, regiunea care era odată cea mai populată din Ucraina, cu peste 4 milioane și jumătate de locuitori. La plecarea din Donetsk am avut mai multe întrebări decât răspunsuri. Voi mai avea vreodată ocazia să mă întorc aici? Vor captura rușii întreaga regiune? Vor reuși trupele ucrainene să-și păzească teritoriile și care va fi prețul pe care îl vor plăti pentru asta? Și, în final, în umbra semnului care poartă sutele de semnături ale multor soldați care nu s-au mai întors niciodată acasă, mă întreb dacă Donbassul va reveni vreodată Ucrainei sau dacă granița dintre oblastul Dnipropetrovsk și Donetsk va fi, în viitor,
granița dintre Ucraina și Rusia.